Rențiu și astăzi m-am gândit să postez din nou pe canal de gaming. Deci, primul videoclip am văzut că nu prea v-a plăcut. Nici mie nu mi-a plăcut. Nici nu știu, și l-am postat pe ăla. Dar a fost un joc chiar drăguț cu câini. Iar acesta este unul super. Și o să vezi despre ce este vorba. Apropo, în acesta va trebui să folosiți internetul. Este un joc pe internet. Și nu știu dacă se încarcă chiar așa de repede. Da. Dar este super, adică cred că știți despre ce e vorba. Este vorba despre un joc cu roboți. Adică grafica e super. Arată, nu știu, cred nu e HD, dar sigur e 3D grafica. E super, super tare. Să faci propriul roboți, la upgradezi și apoi ai o echipă. Deci, fiți atenți. War Robots se cheamă jocul. Cine vrea să ți-l bage, War Robots. Da. Este un super joc. Să-ți dăm mai încet, deoarece eu sigur nu mă voi auzi. Vă spun asta. Și sunt mai multe tărâmuri, nu alegi tu, ci ei. Este planeta noastră, Marte și Luna. Și sunt baze foarte multe și echipa ta este albastră, iar opușii sunt roșii. Uitați, deci eu am 3 roboți. Mi-e place și mai mult ăsta, deoarece poate să sară. Și dăm aici pe sus pe To Battle. To Battle sau Battle. Nu mă descurc pe mine. Așa, avem 3 secunde, 4, la 5 aici. Trebuie să clicăm pentru a se duca mai bine. Gata. Battle Bang. Beganis. Este un joc super. Și sigur va merita multe like-uri. Cred că v-ați abonat la acest canal. Uitați, deci suntem pe Luna acum. Și să începem. Ne aleg un robot. Dacă o să murim, putem să ne alegem un robot pe care îl avem, deci. Și putem să tragem în ei. Este super jocul ăsta. Bine, asta e echipa mea. Vedeți, este peste echipa mea. Și să începem. Echipa o să tragem noi. Acum toți suntem uniți. Da. Uite, asta am dat la robotul ăsta. Poate să sară. Ceilalți nu pot. Eu o să iau prin surprindere. Nu pot să sar chiar de sus. Nu știu dacă vedeți, dar am lag. Și cred că v-ați dat seama. Nu știu de ce, am încercat să rezolv această problemă, dar nu merge. Aici, sigur aici. Uitați. Trebuie să stăm ținta exact pe ei. Adică, atâta greu. Cred că până acum câteva lucruri am câștigat noi. Așa că este un super joc. Și ce vreau să știți este că acest joc este unul dintre cele mai tari. Acesta este unul dintre cele mai tari jocuri. Și hai să tragem și noi ceva. Uitați o țintă. Mamă, să vedeți ce mă ucesc cu robotul. Deci eu sunt liderul. Depinde după round, uitați-o. Mamă, ce fac. Hei, să tragem pe mine. Oh, mamă, m-a lovit, sigur. Să dăm acest robot va muri, sigur. Da, s-a spune, da. Acum mă puteți pe mine. Știam, deoarece vă tragem, mă puteți pe mine. M-am pus tare. Mai ales că m-am pus tare. Ăsta mare, da. Dar ăsta nu poate să sară, din păcate. Vedeți? Aici sunt eu. Uitați-mă ce frumos era. Da, nu vreau. Nu cred. De ce-i conduc? Uitați acolo sus. Acolo sunt... Mamă. Și nu putem nici să sărim de aici. Nu putem să tragem decât și cam atât. De ce este așa ceva? Stați, vezi, stați, de ce trag toți în mine? Să tragem. Ok, nu pot decât odată. Bun, l-am reușit. Și pe mine l-am reușit.
Asta e ultimul robot. Adică, nu ce face dacă mă omoară. O să mă doboare. Vă spun sigur chestia asta. Care cum e? Oh, nu. Am pierdut. Cum se poate? Adică am câștigat la de meciul și acesta n-a fost zero diferit. Oh, nu. O luăm la capăt, deci. O luăm la capăt. Și mi-agradez robotul. Deci fiți atenți. Oh, da. M-am enervat. Țineți-vă bine echipa adversă, deoarece o să vă dominăm. Da, ar fi super să fie multiplayer. Dar este, dar nu chiar așa, deci. Să-i facem unele modificări robotului. La Brodon. Da, acum să upgradăm armele. Deci, nu numai chestiile astea două. A, tu două. Asta la și... Mama, asta e level 4, dar mi-a trebuit. M-a scutit pentru muncă, nu? Luăm chestia asta? Hai să luăm. Am și montat-o pe robot și acum sunt gata de lucru. Deci, țineți-vă bine pentru că suntem furioși. Furioși! Sper să vă placă acest joc, este unul dintre cele mai tari jocuri. Abia ce l-am descoperit și nu uitați, se numește Were Robots, după cum scrie și aici. Și merge cu internet. Da. Oh, super, deci aici este unul pe pământ la noi și este un fel de apocalipsa roboților. Deci tot au omenirea și atât pentru... Sau ceva de genul, nu știu. Deci să te înțelegi să fie săritură. Săritură! Wow! Ce tare a fost chestia asta. Deci dacă ați intrat pe canalul de gaming, uitați să intrați și pe cel de vlog. Mamă, ce te mi-au făcut-o. Deci, să fim ca nimeni robotul ăla. Vedeți? Dragă mei, foarte... Oh, nu. Oh, nu. De ce eu sunt în mijlocul? Ce e asta? O glumă proastă? Da, sigur m-a omorât. Vă spun super asta. Hai pe ce? Îl vedeți. Bă, intră aici cineva? Nu? Hai pe dealul ăla. Hai da, pe deal. Să vezi ce le fac. Dau cu rachetenii. O să dau de o să-i macine. Mânator cu mașinătorul la foarte, ha? Roboți. Uitați, am o țintă și să tragem. Deci am eliminat unul. Ai băi, iar sunt în câmpul focurilor. Deci nu trebuie să ajungem la chestiile aia albe care sunt înalță spre cer pentru a le face de curarea noastră și a câștiga joc. Eu nu trebuie neapărat să ucidem roboții ăia joc, nu știu. Eu mă luat chestia aia, nu știu, ce rămân la aia. Asta e mult aici. Asta e morbă, zici. Asta nu știu. Bă, morții de scări. Nu facem la chestia aia, vrem să merg acolo și o să mă alătur prietenilor pentru că m-am mâncat să le băgate în pământ. Sau, sunt prea mare. Se ridică tare când
Nu știu ce robotul ăsta. E mare. Wow! Bine, nu știu, poate să nu drăguț. N-am dormit de vreo 6 ore. Da. M-am întrebat de ce m-am dormit 6 ore, dar am făcut albastru. Mamă, deci n-am făcut albastru, am înțeles, gata. Scopul jocului. Mamă, din robotul de la mine. La mine. Mamă, ăștia-i termin dacă-i primi. Rău. Deci pune scol din toate părțile, da. Mamă, mă lovesc. Asta mă lovesc. Deci nu asta pe mă. Frate, am lag. Mamă, frate, ce calm mi-a fost. Uitați-vă la mâinile mele. Așa trag în mine iar. Bă, dar ce s-a întâmplat? Dau cu rachete, gata. M-am făcut băia rău. Pentru viață și moarte. Bă, e femei. Sunt acolo rău. Ori l-am distrus, nu vă trebuie, deci am dat iar cu rachete și cu chestii. Mamă, dar știți ca lumea, jocul. Deci e super de bun. Trebuie să încercați 100%. De mai sunt 2? Mai sunt 2, da. Luminile de la... Oh, nu. Vezi nu? Stai, la mine mai sunt 4. Adică eu și încă 3. Când îi învingem pe ea, sau se sfârșit. Oh, bateria. Oh, haide! Da, la mine e în cap. Da, se mult. Nu. Mama, apar, mamă, Da, un amic de-al meu, de bani. Și mai am închis batea asta. Pe care tragem atât cu el. Ei, asta a fost totul pentru astăzi și sper că v-a plăcut. Acest război l-am criticat deoarece ei mai aveau o singură lumină, deci noi am avut vreo 4, mai eram 4, iar ei 1, deci sigur am câștigat. Dacă v-a plăcut, să nu uitați de subscribe și like. Eu am fost Laurențiu și v-am lăsat. Pa!